Amen. Amen. Amin. I guess so far this has been more of a testimony than a Bible study. Cred că până acum acesta a fost mai mult o mărturie decât un studiu biblic, But we're heading in that direction. dar ne îndreptăm în acea direcție. Turn to Daniel 11:31. Haideți să deschidem la Daniel 11:31. An arm shall stand on his part, they shall pollute the sanctuary of strength, and shall take away the daily sacrifice, and they shall place the abomination that maketh desolate. Și brațe vor sta de partea lui, iar ei vor spurca sanctuarul tăriei și vor lua sacrificiul zilnic și vor pune urăciunea care pustiește. I'm working from the King James, and I understand the problems in the German. Eu lucrez din Biblia King James și înțeleg în problemele din Biblia germană. But I grew up in the world, Dar am crescut în lume and I didn't get studied into Christianity. și nu am fost prea studiat în ale creștinismului. I found a Bible and started reading it. Am găsit o Biblie și am început să o citesc And I started reading it at work. și am început să o citesc la lucru, la My boss serviciu. told me, when your work's done, go hide. Și șeful meu mi-a spus, atunci când ai terminat de lucru, He didn't want his boss to see that we didn't have anything to do, because his boss would find more work for us. șeful meu mi-a spus, atunci când ai terminat de lucru, du-te și ascunde-te. Nu vrea ca șeful lui să vadă că nu mai avem de lucru, că după aia ne-ar fi dat mai mult de lucru. So I spent a lot of time hiding and reading this Bible I found. Așa că am petrecut mult timp ascunzându-mă și citind această Biblie. So I wasn't like many of you are, raised as a Seventh-day Adventist. Așa că nu am fost așa cum mulți sunteți crescuți ca și adventiști de ziua șaptea, Or raised as a Christian, sau crescuți ca și creștini. and I was raised in the world. Eu am fost crescut în lume, So I didn't have the normal reverence for the traditions and customs that Adventists have. nu am avut respectul normal pentru tradițiile și și obiceiurile pe care le are So when it came to adventismul. studying Daniel 11:40-45, Așa că atunci când am început să studiez Daniel 11:40-45, I think for me, the most important Spirit of Prophecy quote cred că cel mai important citat al spiritului profetic is from Manuscripts Releases, Volume 13, page 394. este din manuscrise publicate, volumul 13, pagina 394. And it's translated in German, but we'll do it the hard way. Și este tradus în germană, dar o să mergem pe calea mai I'm grea. going to jump down into it. The prophecy in the 11th of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Profeția capitolului al 11-lea din Daniel aproape și-a ajuns împlinirea completă. Much of the history that's taken place in fulfillment of this prophecy will be repeated. Mult din istoria care are loc în îndeplinirea acestei profeții se va repeta. In the 30th verse, a power is spoken of that shall be grieved. În cel de-al 30-lea verset se vorbește despre o putere care va fi întristat. Then she quotes verses 30 to 36 of Daniel 11. Iar apoi ea citează Daniel 11:30-36. And then she says, scenes similar to those described in these words will take place. Iar apoi spune, scene similare cu acelea descrise în aceste cuvinte vor avea loc. So when I began to look at Daniel 11:40 to 45, Așadar, atunci când am început să mă uit la Daniel 11:40-45, I don't remember how I came across this quote, nu știu cum am ajuns la acest citat, because it was before the time of CD-ROM. pentru că era înainte de vremea CD-ROM-ului. It was, in fact, as far as we know, De fapt, din câte știm, the very first search engine for the spirit of prophecy primul motor de căutare pentru spiritul profetic
was programmed by my young son a fost programat de fiul meu and a cel brother tânăr, that he was working with. și un frate cu care el lucra. They had developed a search program for the spirit of prophecy Au dezvoltat un program de căutare pentru spiritul profeției in 1988-1989. în 1988-1989. But it was really primitive, but it worked. Da, era destul de primitiv, dar funcționa. You could pull up a lot of quotes. Funcționa, puteai să extragi So we multe probably citate. pulled it off of that. Așa că probabil l-am extras din acela. But my point is this. Dar ideea este I was aceasta. coming under conviction about the last 6 verses of Daniel 11. Eram convins de ultimele 6 versete din Daniel 11 And in this quote, Sister White's talking about the final fulfillment of Daniel 11. și în acest citat Sora White vorbește despre împlinirea finală a Daniel 11. She says the prophecy of the 11th of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Spune că profeția capitolului al 11-lea din Daniel și-a împlinit aproape și-a împlinit And împlinirea verse 40 begins și-a with găsit the împlinirea words, and at the completă. time of the end. Și versetul 40 se începe cu And in the Great Controversy cuvintele 356, la timpul sfârșitului, iar în Tragedia veacurilor, pagina 356, how do you say slow down in German? cum se spune încetinește în germană? Mach langsam? Ja, Mach langsam. mach langsam. So in Great Controversy 356, În Tragedia veacurilor 356, Sister White defines the time of the end as 1798. Sora White definește timpul sfârșitului ca fiind 1798. So when verse 40 begins, and at the time of the end, Și atunci când începe versetul 40, la timpul sfârșitului, 1798. 1798. Sister White's living after 1798. Sora White trăiește după 1798, When she says we've nearly reached the complete fulfillment of Daniel 11, atunci când spune că aproape am ajuns la împlinirea completă la Daniel 11, then the history after 1798 atunci istoria după is the history in 1798 verses 41 and onward. este istoria de la versetul 41 până mai It târziu. includes the last part of the history of verse 40 as well. Include și ultima parte a istoriei versetului 40 de asemenea. But nevertheless, Dar cu toate acestea, in this passage, în acest pasaj, she's talking about the final fulfillment of Daniel 11, vorbește despre împlinirea finală al Daniel 11, which is the last 6 verses of Daniel 11, care sunt ultimele 6 versete al Daniel 11, and she identifies a principle in here. și identifică un principiu aici. She says much of the history that's taken place in fulfillment of Daniel 11 Ea spune că mult din istoria care are loc în împlinirea lui Daniel 11 will be repeated. se va repeta. Okay, so there's histories in the first 39 verses of Daniel 11 Așadar, există istorii în primele 39 versete din Daniel that are going to 11 be repeated in the last 6 verses of Daniel 11. care se vor repeta în ultimele 6 versete ale Daniel 11. But then she quotes verses 30 to 36 Dar apoi ea citează versetele 30 la 36 and says, scenes similar to those described in these words will take și place. spune scene similare cu acelea descrise în aceste cuvinte vor avea loc. Okay, so I'd have to tell you about my conviction on Sister White. Ar trebui să vă spun despre convingerea mea cu privire la Sora White. Most Seventh-day Adventists accept Sister White because they were studied into it or because their dad and mom raised them to believe it. Majoritatea adventiștilor de ziua a 7-a acceptă pe Sora White pentru că așa au fost educați de părinții lor sau așa au studiat. That's not how I came under conviction of Ellen White. Nu așa am ajuns la concluzia că Ellen White este profet. So maybe I'm unreasonable about my understanding about the spirit of prophecy. Poate că sunt nerezonabil cu privire la înțelegerea mea despre spiritul profetic, But when I found this Bible dar atunci când am găsit această Biblie and I was in the world și eram în lume and I was just hiding out, și doar mă ascundeam, I realized am realizat there was somebody speaking to me in this Bible. că cineva îmi vorbea în această Biblie. I had to be reading it all the time.
trebuie să o citesc tot timpul. And I made a personal connection with whatever this influence was in the Bible. Și am făcut o conexiune personală cu influența aceasta care se găsea în Biblie. And before long, I was ready to be a Christian, whatever a Christian was. Și înainte de aceasta am fost gata să fiu un creștin, orice ar fi însemnat aceasta, să fiu un creștin. I moved to another town. M-am mutat în alt oraș And as my wife and I and my 3-year-old daughter, who is now 43, și pe măsură ce soția mea, eu și fiica mea de 3 ani, care acum are 43, were moving into this new home, ne mutam în această nouă casă. there was an old Adventist couple Exista un cuplu in their early adventist 80s. bătrân în prima parte a anilor And they 80 come out and they said, they seen we were moving in next door to him. și au văzut că noi ne mutam imediat They were being lângă ei. friendly. Erau foarte prietenoși. They asked, are you Christians? Ne-au întrebat dacă sunteți I creștini. didn't really know what a Christian was, but the only thing I could say was yes. Nu știam ce înseamnă un creștin, dar I knew the Am zis reason I left da. that town to move to this town was to try to be a Christian. am știut că motivul pentru care am părăsit acel oraș și m-am dus în acest oraș a fost că am încercat să fiu un creștin. So when I said yes, he said, do you want to study the Bible? Și când am spus da, m-a întrebat, vrei să studiem I Biblia? said, okay. He says, what do you want to study? Am zis, ok, ce vrei să studiem? I didn't know the books of the Bible well enough or the themes of the Bible. Nu știam prea bine cărțile sau temele din Biblie, So I said, you decide. așa că mi-a spus, tu So decizi. over the next period of time, he took my wife and I through a study of Daniel and Revelation. Așa că în următoarea perioadă de timp, el m-a trecut pe mine și pe soția mea printr-un studiu al Daniel și Apocalipsa. Daniel 1:1 to Revelation 22, Von sequentially. 1 cu 1 la Apocalipsa 22, secvențial. And I don't know if you've ever studied it, Și nu știu dacă ați studiat vreodată, but there's a historical figure associated with all of the 7 churches of Revelation. dar există o figură istorică asociată cu toate cele 7 biserici ale And Apocalipsei, cu fiecare. He's going through that study and he's teaching us this. Și el merge prin acel studiu și ne învață acest lucru. John, the Revelator, is the historical figure associated with Ephesus. Ioan Descoperitorul este figura istorică asociată cu biserica Efes, Polycarp with Smyrna. Policarp cu Smirna, Polycarp. That's how I Polycarp? pronounce it. It could be wrong. Anyway, he gets to Philadelphia. oricum ajunge la Filadelfia. He's not mentioning anything about a historical figure. Nu menționează nimic despre o And figură we've been istorică. studying now for many weeks, Și studiam de multe săptămâni, gehabt. always in his home. întotdeauna la el acasă. And for some reason, I look up in his bookcase. Și pentru un motiv am uitat în geamantanul lui de cărți I see all these red books. și am văzut toate aceste cărți He's roșii. got white, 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 Scriau white. So I asked him, Și l-am întrebat. are those books published by the White Publishing Company or something? Cărțile alea sunt publicate de compania de publicare White sau ceva? And I saw fear in his eyes. Și am văzut o teamă în ochii lui. Teamă. I finally found a weak spot. În sfârșit am găsit un... There was Gefunden. something Punct slab. about that made this settled old gentleman nervous. Era ceva despre ce lucru care făcea acest So I started pushing him on what gentleman. this white was. în vârstă și întemeiat să aibă emoții. Și l-am întrebat there, cine era White. acest Genau White. da. And I finally figured out Și în final am realizat that these Seventh-day Adventist people, că acești oameni adventiști de ziua they aceasta believed this old woman au crezut că această femeie bătrână was something like a prophet or something. era ceva ca un profet sau ceva. Okay, but he wasn't ready to teach that to me, so he was nervous. El nu era gata să-mi prezinte acest lucru, așa că avea emoții. So I asked him if I could take a couple books home after the Bible study. L-am întrebat dacă pot să iau niște cărți acasă după studiu biblic. And we took 2 books home. Și am luat 2 cărți acasă. And I opened the one
just to the center like this randomly. Am deschis una pur și simplu în centru, la And they were întâmplare. the testimonies. Și erau mărturiile. And it was the same voice Și era aceeași voce that had been speaking to me from the Bible. care mi-a vorbit din Biblie. And it was speaking to something in my life right then and there. Și mi-a vorbit despre ceva din viața mea chiar atunci și acolo. And there's tears running down my face. Și îmi lăcrimau ochii, curgeau lacrimi pe față. And I look over at my wife, Și m-am uitat la soția mea and she'd opened the other book and was having the identical experience. și a deschis cealaltă carte și a avut o experiență identică. Before I had tried to be a Christian over that period of time, Înainte am încercat să fiu un creștin în acea perioadă de timp. I had been in the world. Înainte de aceasta am fost în lume. I was living in California, Trăiam în California, which means something if you live in the United States. ceea ce înseamnă ceva dacă trăiești în Statele Unite. My hair was longer than Tamina's. Părul meu era mai lung decât cel al Taminei. It's the 1970s. Sunt anii 70. So you know where I have been in the world. Așa că știți unde am fost în lume. I had a sister, an older sister. Am avut o soră mai în vârstă. She lived on the other side of the country. Ea trăia de cealaltă parte a țării. She heard that I had become a Christian. Și a auzit că am devenit un creștin. She wasn't a Christian, Ea nu era un creștin, but she determined anything would be better for my brother than the way he's been living. și și-a dat seama că orice ar fi mai bine pentru fratele meu decât modul în care trăia. So because she heard I was a Christian, Așa că pentru că a auzit că eram creștin, she got up in her attic s-a suit în pod and she remembered that she'd bought some Christian books once. și a adus aminte că odată a cumpărat niște cărți creștine. She determined she was going to mail them to her brother to help her brother along in his Christian experience. Și s-a hotărât să îi le trimită prin poștă fratelui său pentru a-l ajuta în experiența lui creștină. And she had done this days before that Bible study. Și a făcut aceasta cu câteva zile înainte de acel studiu biblic. So the next morning after we have the experience with the testimonies to the church, Așa că în următoarea zi, dimineața, după ce am avut experiența cu mărturiile pentru biserică, I get in the mail from my sister primesc în poștă de la sora mea the Conflict of the Ages series along with Bible readings from the home. seria Conflictul Veacurilor împreună cu studii biblice pentru cămin de Ellen White. They were the big expensive Cole Porter version like this. Erau versiunile de colportor foarte mari și scumpe. I didn't need a Bible study on the spirit of prophecy. Nu am avut nevoie de un studiu biblic pe spiritul profetic. So when Early Writings, page 74 said, Atunci când scrieri timpurii, pagina 74, those spus- that gave the judgment hour cry că aceia care au dat strigătul orei had judecății the correct view of the daily. au avut înțelegerea corectă a necurmatului And they believed the daily was paganism. și ei credeau că necurmatul era păgânismul. I didn't care what any theologian or Adventist pastor or elder had to say about the daily. If they didn't say it was paganism, they were dead wrong. Nu-mi păța ce spunea orice teolog sau adventist sau pastor despre necurmatul. Dacă nu spuneau că e păgânismul, eu credeam că sunt complet greșiți. Am crezut că... Why did I even have to care? De ce trebuia să-mi pese? Because Sister White had said, Pentru că sora White a spus, much of the history in Daniel 11 will be repeated. multă parte din istoria din Daniel 11 se va In the repeta. 30th verse, a power, and then she quotes verses 30 to 36. În cel de-al 30-lea verset, o putere, și apoi ea citează versetele de la 30 la 36. And Daniel 11:31 is the history of the daily. Și Daniel 11 cu 31 este istoria necurmatului. Verse 31 is the arms are going to stand up for the papacy, Versetul 31 sunt brațele care vor sta pentru papalitate. and they're going to take away the daily.
și vor îndepărta necurmatul. So if that's history, Și dacă aceasta este istoria that's going to be repeated in the last 6 verses of Daniel 11, care se va repeta în ultimele 6 versete ale Daniel 11 and the daily is part of that history, și necurmatul este o parte din acea istorie, then you better be straight on what the daily is. atunci ar fi bine să înțelegi ce este necurmatul. And when Sister White says, Așa că atunci când sora White those that spune gave the judgment hour cry had the correct view of the daily, că aceia care au avut solia orei judecății au avut vederea corectă a necurmatului, I traveled the world, atunci pe măsură ce am călătorit prin lume presented the last 6 verses of Daniel 11, și am prezentat ultimele 6 versete din Daniel 11, I used those charts am folosit aceste not cărți because I thought they were sacred tables, which they are, nu pentru că eu credeam că sunt niște table sfinte, ceea ce sunt, but I could show that those truths represented the message of the judgment hour. dar am crezut că aceste adevăruri reprezentau mesajul orei judecății. Pagan dominion or daily taken away, Daniel 11:31. That's what she was quoting. Dominația păgână sau necurmatul este îndepărtat. Daniel 11:31. So Asta I este didn't ceea ce really, a I knew citat. the daily was paganism. Eu știam că I necurmatul este did know păgânismul. I knew it was a paganism at that point. Știam că But I didn't know much about it. știam că este păgânism în acel And punct, dar nu everywhere I știam go mult and you'd despre run el. into a pastor or a theologian, Și oriunde mergeam și mă întâlneam cu un pastor sau un teolog, as I often did, așa cum mi s-a întâmplat de multe ori, they would argue with me about why I was wrong. ei se luptau cu mine de ce I sunt became an greșit. expert on the daily. Și am devenit un expert al necurmatului. And I'm not lifting myself up as an expert on the daily. I'm not trying to do that. Nu mă ridic în slăv ca fiind un expert al necurmatului, nu încerc să fac But asta, I guarantee I became really proficient on the daily. dar vă garantez că am devenit foarte profesionist în necurmatul. A lot of arguments out there about the daily. Foarte multe discuții și controverse This guy despre will use this necurmatul. argument to fight the daily. Un om va folosi un argument pentru a se împotrivi necurmatului, This sister will use another argument to fight the daily. sora aceasta va folosi un alt argument pentru a se lupta necurmatului. I became familiar with those arguments. Am devenit familiarizat cu aceste argumente. One time, Brother Dwayne, Și odată fratele Dwayne he hands me off a paper îmi dă by a guy named document? Leroy Froome. de un om numit Leroy Froome. I have no confidence in Leroy Froome, Eu nu am nicio încredere în Leroy Froome, but some of his historical work is valuable. dar unele lucrări istorice ale lui sunt de valoare. But Leroy Froome wrote a paper where he outlined all the arguments against the daily. Dar Leroy Froome a scris un document în care a pus toate argumentele împotriva When I necurmatului. read that paper, Și când am citit acel I document, realized there's all the arguments right in one document. am realizat că iată toate argumentele într-un document. That's where it came from. De aici a venit. And Brother Dwayne used to live in Southern California, Fratele Dwayne trăia în sudul Californiei and he and his wife would set up meetings there. și el și soția lui făceau întâlniri acolo. And when we were there having meetings, we would go by his house, maybe have a meal. Și atunci când eram acolo și făceam întâlniri, eram acasă la el și luam masa. But he had a friend. El avea un prieten, I don't remember the guy's name. nu mi-aduc aminte numele tipului. I only met him one time. L-am întâlnit o singură dată. He was either a pastor or a retired pastor. Era fie un pastor pensionat. Dwayne was having him come over. Dwayne îl punea să vină. I don't know what Dwayne's motivation was. Nu știu care era motivația lui Dwayne, But this pastor was going to straighten me out on the daily. dar acest pastor vrea să mă pună pe calea cea dreaptă bună cu necurmatul. And he began to show me Și a început să-mi arate something I had never seen about the daily. ceva ce nu am mai văzut niciodată despre necurmatul. In the book of Daniel, În cartea lui Daniel, the daily is
connected with the expression take away. Necurmatul este legat de expresia a îndepărta. But in Daniel 12:11 and Daniel 11:31, Dar în Daniel 12:11 și în Daniel 11:31, the Hebrew word that's translated as take away cuvântul evreiesc tradus ca îndepărtat is different este diferit than the Hebrew word translated as take away in Daniel 8:11. ca cuvântul evreiesc tradus ca îndepărtat în Daniel 8:11. So this pastor, do you remember him? Așa că acest pastor, se aduce aminte de el? He's telling me why this proves I'm wrong. El ne spunea de ce acest lucru demonstrează că sunt greșit. And I'm watching what he's saying, Și eu mă uitam la ceea ce spunea and I'm realizing what he's really doing și realizez ceea ce făcea de is fapt providing the argument that proves the pioneers were right, like no other argument there ever was. și el practic oferea argumentul care dovedea că pionierii erau corecți și acest argument era mai tare decât When you make the oricare distinction altul. between rum and sir, Atunci când faci distinția între rum și sur, it throws all that theological garbage away. aruncă tot acel gunoi The teologic reason I told that story. deoparte. My understanding Motivul of the pentru care daily am spus was această not istorie anything that came from my personal wisdom. a fost că să vă arăt că înțelegerea mea despre necurmat nu a venit de la propria mea înțelepciune. It's been providential all along the way. A fost providențială pe tot parcursul drumului. It had to be in place. Trebuia să se întâmple. The reason it had to be in place Motivul pentru care trebuia să se întâmple is the Lord had to have us understand este că Domnul trebuia să ne facă să înțelegem Daniel 8 thoroughly să înțelegem cu claritate Daniel 8 before he could begin to teach us Daniel 8. înainte să înceapă să ne învețe despre Daniel 8. Once I thought I knew Daniel 8 pretty well. Odată ce am început să înțeleg Daniel 8 destul de bine, Then in 2005, apoi în 2005, let me put 2005 over here. hai să pun 2005 aici. În 2005, The argument had always been over the glorious land. întotdeauna argumentul a fost despre țara glorioasă, And I found an sau article. controversa, și am găsit un articol. I never knew this till today. Nu am știut asta până astăzi. I thought Dwayne found that article. Am crezut că Dwayne a găsit acel articol. Told me today, no, I found that article. El mi-a spus astăzi că eu am găsit acel articol. And that article said Și acel articol a spus that the glorious land was the United States. că țara glorioasă era Statele Unite 2005. în 2005. That was big stuff. Asta a fost The foarte argument was important. over the glorious land. Argumentul, controversa acum era asupra țării If glorioase. you were here for the overview of Finn here just a second ago, Ați fost aici cu privire la he said the first time we prezentarea came Finn to aici. Germany was 2003. A spus că prima dată când am venit în Germania a fost în 2003. I was a nobody compared to all the famous names they had invited at that camp meeting. Eram un nimeni comparativ cu toate numele faimoase invitate în acea tabără. They had a bunch of famous names. Aveau multe nume faimoase And everyone had their own room to do their presentation in. și fiecare avea propria lui cameră pentru a-și face prezentarea. And that's why very few people came to my room, as Wolfgang said. Și de aceea foarte puțini oameni veneau în camera mea, așa cum spunea Wolfgang. But most people don't know about that camp meeting. Mulți oameni nici măcar nu știu de acea tabără. The brethren that put it on, Frații care au
organizat-o, They came to me after the first day au venit la mine după prima zi and they said, you either got to not talk about the glorious land or change your position. și am spus, ori nu mai vorbești despre țara glorioasă, ori îți schimbi poziția. And I says, well, if I can't talk about the glorious land, take me back to the airport. I'm going to go home. That's what I came here to preach about. Și mi-au spus, dacă nu pot să vorbesc despre țara glorioasă, duceți-mă înapoi la aeroport pentru că vreau să mă duc acasă, eu de asta am venit aici. And they said, well, this famous guy that here's speaking, he says you're wrong. Și au spus, uite, tipul ăsta faimos care vorbește aici spune că ești greșit. So introduce me to the famous guy and I'll talk to him. Și am spus, atunci, ok, acum făm cunoștință cu acest tip faimos și voi vorbi cu el. So he and I took a walk. Așa că noi doi am făcut o plimbare. And I blew all his ridiculous ideas about the glorious land out of the water. Și i-am demontat absolut toate argumentele lui ridicole despre țara glorioasă. And so I got to stay to the end of the camp meeting. Așa că am reușit să stau până la sfârșitul taberei. Even though I alienated all the Germans before I left, I did get to stay to the end. Chiar dacă am alienat toți nemții până am plecat, am reușit să stau până la final. That was the glorious land. Aceea a fost țara glorioasă. That was the argument at the beginning. Acesta a fost argumentul de la început. Because if the glorious land is the United States, Pentru că dacă țara glorioasă este Statele Unite, it means the next thing that happens is probation closes for Seventh-day Adventists. înseamnă că următorul lucru care se întâmplă este că timpul de probă se închide pentru adventiștii de ziua 7. Shut door message. Mesajul ușii închise. So in 2005, Așadar, în 2005, after having battles like this every step of the way, după aceea am avut bătălii ca acestea în fiecare pas, I found a pioneer. am găsit un pionier That said the glorious land was the United States. care a spus că țara glorioasă este Statele Unite. Not just a pioneer, Nu doar un pionier, Hiram Edson, ci și chiar Hiram the man that Edson, was given the vision omul căruia i-a fost dat the viziune day after the great disappointment, or the day of the great în disappointment. ziua marei dezamăgiri. The man who James and Ellen named their son after. Numele după care James și Ellen White și-au numit... Nu, fratele după care James și Okay, Ellen so White i-au dat he's numele. saying the glorious land is the United States. El spunea că țara glorioasă este Statele Unite. My brother Dwayne borderlines on addiction when it comes to reading. Fratele meu, Dwayne, este aproape de adicție atunci când vine vorba de citit. Maybe I can't tell this part about his bathtubs, but Poate că nu pot să spun partea asta he despre, reads even in the bathtub. despre cada lui, dar vreau să spun că citește chiar și în So cada. I had found this with Hiram Edson. Așa că am găsit asta despre Hiram Edson I told him about it, și am spus lui despre asta and he went and read the whole series of articles. și el s-a dus și a citit toată seria de articole. And there was 7. Erau 7. And he calls me back. He says, you need to read those closer Și mă sună înapoi și îmi spune, trebuie să citești mai îndeaproape aceste lucruri. and see what Hiram Edson's saying about the 2520. Să fii atent ce spune Hiram Edson despre 2520. And I'm saying, what's the 2520? Și am spus, ce este 2520? And in 2005, Și în 2005 I'd already been traveling for at least 8 years deja These, călătoream using these charts. cel puțin 8 ani folosind aceste hărți. I don't know how I could have missed it, Nu știu cum am reușit să o ratez, but I did. dar am făcut-o. Okay? So providentially, it's something that doesn't happen to me often. E ceva providențial, ceva care nu mi se întâmplă adesea. In fact, I only really remember it happening one time. De fapt, pot să mi-amintesc că s-a întâmplat o singură dată. I was at some meetings. Eram la niște întâlniri, It was the end of the Sabbath day. era sfârșitul zilei de sabat, Sabbath wasn't over, sabatul încă nu s-a terminat but I had covered all my notes. și mi-am terminat toate notițele. So I asked the brethren, should we wrap it up or you want to carry on?
Și l-am întrebat pe frații, vreți să încheiem sau vreți să continuăm? Well, let's do another presentation till the sun goes down. Și mi-am spus, haideți să mai facem o prezentare până apune soarele. So it popped in my head. Și mi-a venit ideea. It was less than 2 weeks since Dwayne discovered this 2520, A fost la mai puțin de 2 săptămâni de când Dwayne a descoperit acești 2520 and I had read the whole series then after he got back to me. și am citit întreaga serie după ce el s-a întors la mine. So this is the study I gave that Sabbath afternoon because the people wanted some more until the sun went down. Și asta este studiul pe care l-am dat în acea după-amiază pentru că oamenii mai vroiau până când apunea soarele. I said, the Millerites taught the Am spus- 2520, Mineriții au prezentat 2520. and that Hiram Edson Iar had apoi- written an article Hiram Edson a scris un articol saying that William Miller was probably wrong. spunând că William Miller a fost probabil greșit. And I made the contention that maybe they were both right. Și am lansat ideea că poate că amândoi erau And I put corecți. both of them on the board. Și am pus pe amândoi pe tablă. And I'm Amândouă. pretty convicted that was the first time both the 2520s went on the board at the same time in history. Și sunt destul de convins că este prima dată în istorie când ambele profeții de 2520 au fost scrise pe tablă în istorie. I wasn't under any serious conviction. Nu eram sub vreo convingere serioasă, I was just filling out the time till the sacred Sabbath hours ended. doar vreau să umplu timpul până când se încheiau orele sfinte de sabat. But I told the audience Dar l-am spus celor din audiență that William Miller had taught the 2520 began in 677 că William Miller a învățat că cele 2520 de ani a început în and 677 ended on October 22nd, 1844. și s-a sfârșit pe 22 octombrie 1844. But Hiram Edson argued differently. Dar Hiram Edson credea diferit. If you deal with Israel Dacă te ocupi de Israel, instead of Judah, în loc de Iuda, is that right? And you begin in 723 with the captivity of Hosea, și dacă începi în anul 723 cu captivitatea lui Osea and go 2520, you go to 1798. și mergi cu 2520 de ani mai târziu, ajungi în anul But to me- 1798. Hiram Edson's strongest argument Dar pentru mine cel mai puternic argument al lui Hiram Edson was Daniel 8:13. a fost Daniel 8 cu 13. Because in Daniel 8:13, Pentru că în Daniel 8 cu 13 it talks about two desolating powers. vorbește despre două puteri pustiitoare. The daily Necurmatul and the transgression of desolation. și urăciunea pustirii. And the transgression of desolation was understood by the pioneers to be the papacy. Urăciunea pustirii a fost înțeleasă de pionieri ca fiind papalitatea. And the daily was paganism. Și necurmatul era păgânismul. And Hiram Edson pointed out Și Hiram Edson a arătat that both these desolating powers were going to trample down the sanctuary and the host. că ambele puteri pustiitoare vor călca în picioare sanctuarul și oștirea. And when you start here in 723 Și când începe aici, în anul 723, and you go to the dead center of that și 2520, mergi la centrul acelei 2520, it produces the fact produce ideea, faptul că that paganism trampled down the sanctuary and the host for 1260 years, followed by papalism trampling down the sanctuary and the host for 1260 years. păgânismul a călcat în picioare sanctuarul și oștirea timp de 1260 de ani și apoi papalitatea a făcut același lucru timp de 1260 de ani.
But my presentation that day, I said, perhaps they're both right. Dar în prezentarea mea din acea zi am zis, poate că amândoi au dreptate. I didn't know much about it, okay? Just Yeah. been opened up. Nu știam mult despre aceasta, pur și simplu vreau să fiu deschis. Shortly thereafter, La scurt timp după aceea, it was so profound. a fost atât de profund. The things that happen at this point Ideile care s-au întâmplat în acest punct are so profound, it's just amazing. sunt atât de profunde încât este uimitor. But that's not what I'm dealing with here. Dar nu de asta mă ocup aici. You may wonder what I'm dealing with here. Și s-ar putea să vă întrebați de ce mă ocup aici. But I'm getting there. Dar mă îndrept în direcția aceea. Probably in less than a year, but within that time frame. Probabil în mai puțin de un an, dar în acea perioadă de We're doing timp, a presentation in a place called Blythe. făceam o prezentare într-un loc numit Blythe And there's an old friend in the audience. și exista un vechi prieten în audiență. I mean, when we got baptized as Adventists, he had just got baptized in the same church. We were friends from the very beginning of our Advent experience. Atunci când ne-am botezat în adventism, și el s-a botezat în aceeași biserică. Am fost prieteni chiar de la There in început al Blythe, I had put experienței this up noastre. on the board. Și acolo în Blythe am pus aceste lucruri pe tablă And he says, from the audience, și el spune din audiență. he says, Brother Jeff, El spune, frate Jeff, have you ever noticed that it's 46 years from 1798 to 1844, and that in John 2:20, Jesus said, destroy this temple, 19 and 20. He interrupted from the audience. un om a întrerupt din audiență, m-a întrerupt. Și a zis, ai observat că între 1798 și 1844 sunt 46 de ani și în Ioan 2:20 spune The că breath out of me, yeah. Wow. spune că templul a fost construit în 46 de ani și Lights started rămas coming on. Now, I started fără here in the răsuflare break. și am spus, da, wow, I want your help. și atunci în pauză i-am spus, vreau ajutorul The tău. way we're presenting prophecy now Modul în care prezentăm profeția acum is 46 a symbol, este 46 un 220, simbol, 220, 12, 45, 45, 40, 40, 30, 30, 3, 3, 4, 4, 7, 10. 7, How about the 10. 11-1 combination? Ce părere aveți de 11-1? How about 120? Ce părere aveți de 120? What else? What am I leaving? This is where I want your help. Ce altceva? Ce mai las în urmă? Aici vreau ajutorul vostru. 25. 25. Keep going. Continuați. 17. Is someone saying 17? 70. 70. 81. 81. And on. Și tot așa. 126. 126. How about 38? Ce părere aveți de 38? Okay, so Așadar, 21. 21. 81's up there. Okay, now back off just a second. Haideți să ne oprim o secundă. I have a problem with what's going on in this movement personally. Am o problemă personală cu ce se întâmplă în această mișcare. And sometimes probably my personal problems flow over into my public persona. Și probabil problemele mele personale ies la suprafață în personalitatea mea publică câteodată. And my problem began right back here. Și problema mea a început chiar aici. From the very beginning for me, Chiar la început pentru mine, I'm not sure it's illustrated in here. nu sunt sigur că este ilustrată I was aici. going to look at an illustration. Vreau să mă uit la o It's not in the ilustrare. illustrations, it's in here. But from the very beginning, Chiar de la început,
we began to understand am început să înțelegem that in these reform lines, că în aceste linii de reformă you have a period of darkness avem o perioadă de întuneric that leads to the time of the end, care conduce la timpul sfârșitului, which is the arrival of the first message. care este sosirea primei solii, But then there comes a point in time dar apoi vine un punct în timp, where a divine symbol comes down atunci când coboară un simbol divin and empowers that first message. și împuternicește acel prim mesaj. Okay? For instance, De exemplu, in the reform line of Moses, în linia de reformă a lui Moise, the Lord comes down and confronts Moses with circumcision. Domnul coboară și îl confruntă pe Moise cu problema circumciziei. And Sister White said if he had left one sin, one thing unchecked, he would have been powerless to stand before Pharaoh. Și sora îi spune că dacă ar fi lăsat un lucru nefăcut înaintea Domnului, ar fi fost fără putere înaintea lui Faraon. The message was empowered when the Lord came down. Mesajul a fost împuternicit atunci când Domnul a coborât. And circumcision is a symbol of the covenant. Și circumcizia este un simbol al legământului. But Jesus illustrates the end from the beginning. Dar Domnul Isus ilustrează sfârșitul de la început. And the story of Moses is the beginning of ancient Israel. Și istoria lui Moise este începutul Israelului antic. And the end of ancient Israel is the time of Christ. Și sfârșitul Israelului antic este timpul Domnului Hristos. And the Holy Spirit came down in the form of a dove, not at his circumcision, Și Duhul Sfânt a coborât în sub formă de porumbel, nu la circumcizie, but at his baptism. dar la botez. And the baptism and the circumcision are interchangeable. Și botezul și circumcizia sunt interschimbabile. In the history of Daniel 10, Michael comes down. În istoria lui Daniel 10, Mihail se coboară. August 11th, 1840. Pe 11 august 1840 The angel of Revelation 10 descended. a coborât îngerul din Apocalipsa 10. Sister White says it was no less a personage than Jesus Christ. Sora White a spus că nu era altă persoană decât Domnul Hristos. That's four of many witnesses. Astea sunt doar 4 din mulți As we martori. begin to see these things, Pe măsură ce începem să vedem aceste lucruri, and this is where I'm getting at, și în direcția aceasta mă îndrept, we've seen when the divine symbol comes down, vedem că atunci când se coboară simbolul divin, the foundation is always laid. întotdeauna este pusă temelia. When Michael came down and dealt with Cyrus, Atunci când Mihail s-a coborât și s-a ocupat de Cirus, the foundation of the temple was laid. a fost așezată temelia templului. At Christ's baptism, La botezul Domnului Hristos, he selected 5 disciples, a selecționat 5 which ucenici, Sister White says was the foundation of the Christian church. și Sora White a spus că aceștia au fost temelia bisericii creștine. At August 11th, 1840, Pe 11 august 1840 these truths are introduced in May of 1842. sunt introduse aceste adevăruri în mai 1842. Foundation's always laid right here. Întotdeauna temelia este pusă aici. At 9/11, La 11 septembrie the angel of Revelation 18 descended, a coborât îngerul din Apocalipsa 18 and the foundation for this reform movement was și laid. a fost pusă temelia pentru această mișcare de reformă. Jesus illustrates the end from the beginning. Domnul Isus ilustrează sfârșitul de la început. In the beginning of Adventism, this represents the foundation. La începutul adventismului acesta reprezintă temelia. You can boil it down to its lowest common denominator, and it's Miller's rule. Poți să o simplifici până la cel mai mic numitor comun și acela But in our reprezintă history, regulile lui William Miller. Dar în istoria At noastră, 9/11, la 11 septembrie, the students of prophecy, studenții profeției they have to come to understand what Islam is in Bible history. trebuie să înțeleagă ce este islamul în istoria biblică. And you go back to Millerite history. Și te întorci în istoria milerită, On this chart that was directed by the hand of the Lord and should not be altered. pe această hartă care a fost condusă de mâna Domnului și nu ar trebui schimbată.
And the first woe and the fifth trumpet is identified as Islam. Și primul vai și a cincea trâmbiță este identificată ca fiind islamul. And the second woe and the sixth trumpet is identified as Islam. Și al doilea vai și a șasea trâmbiță este identificată ca fiind islamul. And the Lord directed James White Și Dumnezeu a condus pe James White to produce a new chart pentru a produce o nouă hartă, to correct this error. pentru a corecta această eroare. And this is that chart. Și aceasta este And acea on this hartă. chart, Și pe această hartă, the first woe and fifth trumpet is Islam. primul vai sau a cincea trâmbiță este The islamul. second woe, the sixth trumpet is Islam. Al doilea vai sau a cincea trâmbiță este islamul. When Islam comes into history, Atunci când islamul intră în istorie, if you're going to understand who they are dacă vei înțelege cine sunt ei, cine este islamul, and stand on the foundation, este then you have to return to the foundation. pe temelie, atunci trebuie să te întorci la temelie. And these two charts Și aceste două hărți become the symbol of our foundational work. devin simbolul lucrării noastre de temelie. Now, brothers and sisters, Frați și there's surori, something significant about this. este ceva semnificativ cu privire la aceasta. And this is the point Acesta este that I've punctul spent 2 presentations to get to. la care am petrecut 2 prezentări pentru a ajunge la acest punct. I'm sorry that there are some of you here that are just beginning to study these truths. Îmi pare rău că sunt unii dintre voi care tocmai încep să studieze aceste adevăruri acum. I'm very happy that you're here. Mă bucur că sunteți aici, But I've labored with people for years dar am lucrat cu oamenii de ani de zile that begin to study this prophetic message care încep să studieze acest mesaj profetic and they get overwhelmed with it. și devin copleșiți de el. You don't need to give up. Nu trebuie să What you need to do renunți, ceea ce trebuie să faci is ask the Lord to reveal to you whether you're being led by the Holy Spirit or not. este să-i ceri Domnului să-ți descopere dacă ești condus de Duhul Sfânt sau nu. And if you're being led by the Holy Spirit, Și dacă ești condus de Duhul Sfânt, then you need to trust that the Lord is going to open up the truths you need to have. atunci trebuie să ai încredere că Dumnezeu va deschide adevărurile de care ai nevoie. These truths Aceste adevăruri have not been taught by Adventism. nu au fost prezentate de adventism. And part of this truth is, Și parte de aceste adevăruri sunt, like every other generation, ca fiecare altă generație, ca oricare altă there's a generație, truth introduced. unde este introdus un adevăr, There is always întotdeauna false teachers există that învățători are raised up falși to attack it. care sunt ridicați pentru a-l ataca. Now, brothers and sisters, Frați și surori, Paul says more than once, Pavel spune mai mult I decât o dată, reasoned with the brethren. am discutat cu frații și I want to reason with you here. vreau să discut cu voi, să avem o discuție rezonabilă. The guys that are teaching that the foundation is over here at midnight, Frații care învață că temelia este aici la miezul nopții, if you don't understand this next point, you need to check it out. dacă nu înțelegeți următorul punct, trebuie să îl verificați. In the book The Great Controversy, În cartea Tragedia where veacurilor, Sister White is referring to this chart in The Great Controversy, unde sora White în Tragedia veacurilor se referă la această hartă, she points to 2 passages of Scripture. ea ne arată 2 pasaje din Scriptură, She doesn't reference them. ea nu face She referire, quotes them word for word. ea le citează cuvânt cu cuvânt. Habakkuk 2, 1 Habacuc through 4, 2, 1 la 4 and Ezekiel 12, și Ezechiel 21 to 12, 28. de la 21 la 28. Those 2 passages of Scripture Acele 2 pasaje din Scriptură
are locked into this chart sunt blocate în această hartă by the spirit of prophecy. de către spiritul profetic. Those are the passages represent that chart. Acestea sunt pasajele care reprezintă acea hartă. And in Ezekiel 12, Și în Ezechiel verse 12, 23, versetul 23, it says, "Tell them therefore, thus saith the Lord God, spune, așadar spune-le, așa I vorbește will make Domnul. this proverb to cease, and they shall no more use it as a proverb in Israel, but say unto them, the days that are at hand, and the effect of every vision." Spune-le de aceea, astfel spune Domnul Dumnezeu, eu voi face acest proverb să înceteze și nu-l vor mai folosi ca proverb în Israel, ci spune-le, zilele sunt aproape și împlinirea fiecărei viziuni. Great Controversy 393. Tragedia veacurilor, pagina 393. Now, there's a group of people that used to be with us. Există un grup de oameni care obișnuiau să fie cu noi And they're gathering in followers, și ei adună urmăritori and I have thought they're going to get a lot of followers și am crezut că vor primi foarte mulți care îi vor urmări because this is the Omega apostasy. urmași, pentru că aceasta este And apostazia the Omega. Omega, the end, La Omega, la sfârșit, has been typified by the Alpha, the beginning. a fost prefigurată de Alfa la început. And the Alpha apostasy began in heaven, Și apostazia Alfa a început în ceruri and it took 1/3 of the angels out. și a luat o treime din îngeri. Okay, so this apostasy here, Așadar, această apostazie de aici this is serious stuff. e o chestiune serioasă. Here's where I want to reason with you. Iată ceea ce vreau să discut cu voi. The reason people are willing to listen to those guys Motivul pentru care oamenii sunt dorniși să asculte de acei oameni is because they know how to handle these numbers. este că ei știu cum să manevreze aceste They numere. know how to handle the 30 and the 40 and the 12 and the 7 and the 3. Ei știu cum să manevreze 12, 37, 3. And the first time you hear this stuff, Și prima dată când auzi acest lucru, if you're not familiar with it, dacă nu ești familiarizat cu el, you see it dar îl vezi and you see that it's valid, și vezi că este valid, you make the assumption anyone that can teach that presupui că toți care pot învăța acest lucru has got to be spot on. trebuie să fie exact, să fie adevărat. I got good. Our minutes grew. I got a few minutes to pull this off. Mai am câteva minute pentru a Not only are they saying termina. that the foundation is over here Nu spun doar că temeria este aici and the effect of every vision is over here, și împlinirea fiecărei viziuni este acolo. they're saying something that is so much worse than that. Spun ceva care este cu atât mai rău decât atât. I didn't know anything about the daily. Nu știam nimic despre necurmat. I've gave you a brief overview of my personal experience with the daily. V-am dat o prezentare scurtă despre experiența mea personală But cu by the time we necurmatul. got to here with Hiram Edson, Dar până în timpul în care am ajuns aici cu Hiram Edson, what this confirms here, brothers and sisters, ce confirmă acest lucru, frați și surori, among other things, printre alte lucruri, is Daniel 8:13. este Daniel 8 cu 13. Okay, go to Daniel 8:13. Haideți să mergem la Daniel 8 cu 13. Now you don't know where I'm going yet, Nu știți încă în ce so just direcție hold on merg, just for a second. așa că așteptați o secundă. Then I heard one saint speaking, and then I heard one saint speaking, and another saint said unto that certain saint which spake. Atunci am auzit un sfânt vorbind și un alt sfânt a spus
acelui sfânt care a vorbit. How long shall be the vision concerning the daily sacrifice and the transgression of desolation to give both the sanctuary and the host to be trodden underfoot? Cât de lungă va fi viziunea referitoare la sacrificiul zilnic și fără de legea pustirii, pentru a da sanctuarul și oștirea să fie călcate în picioare? In this history, the pagan powers trampled down the literal sanctuary and the host. În această istorie, puterea păgână calcă în picioare sanctuarul literal și oștirea. The literal sanctuary and host. Sanctuarul literal și oștirea. And in Revelation 11, verses 2 and 3, Și în Apocalipsa 11, versetul 2 și 3, you can see that the Gentiles trampled down the holy city for 42 months. puteți să vedeți că neamurile calcă în picioare cetatea sfântă pentru 42 de luni. You had to understand the daily. Trebuie să înțelegem necurmatul. You had to understand it well Trebuie să o înțelegem to see bine the connection here. pentru a vedea conexiunea de aici. And there's a lot that you can learn from that. Și sunt multe lucruri care putem să le învățăm din acestea. But here's what you got to see today. Dar iată ceea ce putem să vedem astăzi. The word translated as that certain saint Cuvântul tradus ca acel sfânt, acelui sfânt, is palmoni, este palmonii, the wonderful number. numărătorul minunat. And you have to see Și trebuie să vezi that the 2520 că 2520 and the 2300 și 2300 are both identified in Daniel 8 sunt ambele identificate în Daniel 8 by Christ, de Domnul Hristos, who is the wonderful number. care este numărătorul minunat. Now, brothers and sisters, Frați și surori, no one knew nimeni nu a știut what it meant ce a însemnat that Christ was the wonderful number că Domnul Hristos a fost numărătorul minunat until Christ până când Domnul Hristos led us over here to this history ne-a condus aici în această istorie, where he opens up the 2520s când deschide and we see 2520 them both. și le vedem pe amândouă. And then some brother says, Și apoi un frate spune, did you ever notice there's 46 years from 1798 to 1844? ai observat că sunt 46 de ani din 1798 până în 1844? From this point on, Din acest punct, mai târziu, până la sfârșit, Palmoni Palmonii has revealed his glory to this generation. și-a descoperit gloria acestei generații. And these guys are claiming Și acești oameni pretind că there has been no glory since 9/11. nu a fost nicio glorie de la 11 septembrie. The glory comes here. Că gloria vine de la miezul Do you nopții. understand how wrong that is? Înțelegeți cât de greșit este acest lucru? These men are standing before God's people, Acești oameni stau înaintea poporului lui Dumnezeu, saying we are experts in this end time message, spunând că suntem experți în acest mesaj al timpului sfârșitului, because we understand these numbers like nobody else, pentru că înțelegem aceste numere mai bine ca oricare altcineva and they're denying that it was Palmoni that opened it up right here. și neagă faptul că Palmonii a deschis acest lucru chiar aici. Aceste Claiming adevăruri. there's been no glory since 9/11. Spunând că nu este nicio glorie de la 11 septembrie. They're taking the glory to themselves, brothers and Ei sisters. iau această glorie și o atribuie lor, frați și surori. They're moving the waymarks. Ei mută pietrele de hotar, They're attacking the foundation. atacă temelia. And if you think a human being can do this, Și dacă credeți că o ființă umană poate face acest lucru, your thinking's all wrong. gândirea ta este cu totul greșită. And for a human being to use these prophetic symbols Și ca o ființă umană să folosească aceste simboluri profetice, to teach error să învețe greșit, is bad. este foarte rău. But it's worse Dar este și mai rău
when they're denying that the Lord has revealed any glory since 9/11. Atunci când neagă faptul că Domnul Hristos a descoperit orice fel de glorie de la 11 septembrie. No one was handling any of the numbers till after 2005. Nimeni nu se ocupa de vreun număr decât după 2005. And on my calendar, Și pe calendarul meu, 2005 is well after 2001. 2005 este după 2001. Okay? Okay? This isn't anything to do with human beings. Acesta nu are de-a face cu ființe umane. You're in the time of the opening of the seventh seal. Suntem în timpul deschiderii celei de-a 7 pecete. The Lord is putting in place the prediction before midnight. Dumnezeu pune la punct prezicerea înainte de miezul nopții. The external World War III between Russia and the United States, with Islam having a role to play. The external, the Third World War Al treilea război mondial extern între Statele between Russia, Unite the United și States, and Islam being a party to it. Rusia, Statele Unite și Islam joacă un rol în acest mecanism. That's the prediction before midnight. Aceasta este prezicerea înainte de miezul nopții. That is the external. Acesta este externul. The prediction before midnight. Prezicerea înainte de miezul nopții. That is the internal. Acesta este intern. Is about the separation of the wheat and tares. Este de separarea grâului și neghinei. And it includes the fact Și include faptul that in this time period, că în această perioadă de timp the strong delusion begins to come on the foolish priests. începe să vină marea amăgire asupra preoților And they have a false latter rain neînțelepți message. și au o solie falsă a ploii târzii. It's a counterfeit. Este o contrafacere. O contrafacere. They're using the same rules. Folosesc aceleași reguli, They're misusing them. dar le folosesc greșit. They're using the very numbers that Palmoni has opened up, Folosesc aceleași numere pe care le-a deschis Palmonii, le-a desigilat, but not denying that there's any glory connected to it. dar acum neagă faptul că există vreo glorie legată de aceasta. That's part of the prediction before midnight. Aceasta este o parte de prezicerea înainte de miezul Daniel nopții. 11:45 Daniel 11:45 is a warning that probation's about to close. este o avertizare că timpul de probă este pe cale să se închidă. And what prepares you and I Și ceea ce ne pregătește pe noi to go through the time of trouble that follows the close of probation, să trecem prin timpul de probă care urmează închiderea timpul de whether it's strâmturare care midnight for urmează the priests or închiderea midnight timpului de cry for the probă, Levites or the Sunday law for the Nethinims, fie că este vorba de miezul nopții pentru preoți, legea duminicală pentru strigătul de la miezul nopții pentru leviți what sau will legea duminicală strengthen us to pentru stand through netinim, that time ceea ce ne va întări să trecem prin acest timp is the latter rain. este ploaia târzie. Sister White says it repeatedly. Sora White o spune în mod repetat And she teaches clearly, repeatedly, și ea ne învață în mod clar, repetat, that the latter rain is a message. că ploaia târzie este un mesaj. And this message gets opened up in order that we may stand during that time of Și trouble. acest mesaj este deschis pentru ca noi să putem să stăm în acel timp de probă. And Satan don't want you and I to stand through the time of trouble. Și Satan nu vrea ca noi să stăm în acel timp de probă. He's attempting to prevent you and I El încearcă from să ne receiving the empowerment we need to come to midnight. împiedice pe noi să primim împuternicirea de care avem nevoie pentru a trece prin miezul nopții. And the prediction before midnight is that latter rain message that does that. Și prezicerea înainte de miezul nopții este ploaia târzie. So yeah, it's a hard truth Da, este un adevăr greu to identify that there's men among us, women among us, să that are identifici teachers of error.
că sunt frați și surori printre noi care învață erori, But I tell you what, dar vreau să vă spun ceva. Ezekiel tells me Ezechiel îmi spune, and you, și mie și because we're dumneavoastră, all watchmen, că suntem cu toții that străjeri, when you see the sword coming, că atunci când vezi sabia venind, you must give warning. trebuie să faci o And avertizare. the warning right now for this movement Și avertizarea acum pentru această mișcare is that there's a counterfeit message being promoted in it. e că se promovează un mesaj contrafăcut. And I don't think that that means Și nu cred că asta înseamnă that we should be fighting that message they're teaching. că ar trebui să ne luptăm în acelui mesaj pe care ei îl învață. What does it mean? Ce înseamnă? It means that we need to be spending our time Înseamnă că noi ar trebui să ne petrecem timpul understanding the prediction before midnight, înțelegând prezicerea înainte de miezul nopții, that it might have its sanctifying effect upon us. ca să aibă influența sfințitoare asupra noastră. Shall we pray? Să ne rugăm. Heavenly Father, we thank you for another day of study. Părinte Ceresc, îți mulțumim pentru încă o zi de studiu. We thank you that you've allowed us to be among those that are listening to this final message. Îți mulțumim că ne-ai permis să fim printre aceia care ascultă acestui mesaj final. We ask that you would pour your Spirit out upon us, Cerem ca Tu să reverși Duhul Tău peste noi, that with our participation he might finish the work which you intend for each of us. ca împreună cu participarea noastră să termine lucrarea pe care o ai pentru noi. We ask as we part this evening Cerem atunci când ne vom despărți în această that you seară, would take us home and let us get a good night's rest, că ne vei duce acasă și ne vei da o noapte bună ready to begin again tomorrow. și să fim gata să începem din nou mâine. Thank you for the work that you're accomplishing here in the various languages. Vă mulțumim pentru lucrarea pe care o îndeplinești aici în diferite limbi. We thank you for the work that's went on to accomplish this meeting. Îți mulțumim pentru lucrarea care s-a făcut pentru îndeplinirea acestei întâlniri And we ask all these things in Jesus' name. Cerem toate acestea în numele Domnului Isus. Amen. Amin.